Hei, salut, sunt Irene și astăzi vreau să zic că filmez cu telefonul meu Samsung. Astăzi vreau să vă arăt întreaga mea colecție de squishy și vreau să zic că am strâns 42 de squishy-uri. Deci haideți să mai lungim intro și să începem. Și provocarea voastră de astăzi este să dați like acestui video în 5 secunde cu nasul. 5, 4, 3, 2, 1. Ați făcut-o, comentați dacă ați făcut-o. Deci, haideți să încep. Primul este acest tren curc, adică da, mov, care e foarte cute, îmi place foarte mult și foarte slurrizing. După am această bufniță într-un fel, care nu este foarte slurrizing, dar de fapt nu este... Bă, da, e slurrizing. Miroase a vanilie, îmi place mult și e super cute. După am această oaie gigantică, este Jumbo. E de culoarea galaxiei, dar miroase foarte grețos. După am acest popcorn care îmi place foarte mult, foarte slurrizing. Și m-am bucurat foarte mult când l-am primit. Numai că miroase a benzină. După am această prăjitură, într-un fel, nu este foarte slurrizing, dar e anti-stres. Și miroase tot ca un squishy normal. Foarte drăguț. Lămâie. Foarte slurrizing și îmi place foarte mult. Pepene. Îmi place mult culoarea, îmi place mult verdele ăsta și foarte slurrizing. Rahat, porcubeu, care l-am rupt, pardon. Foarte slurrizing. După acest iepuraș galaxiu, care îmi place foarte mult, foarte slurrizing. Panda Ban, care are o fundiță aici. Foarte cute și foarte slurrizing. Acest, nu mai știu cum îi se zice, am uitat complet. Castor, parcă, dar, mă rog, i-am rupt eu urechile că, da, mă deranjau. Foarte slurrizing. Că acum mi-am amintit, se zice hamster. Cartofi. Care nu sunt deloc slurrizing. Ce-i asta? Face ban. Foarte slurrizing. A fost pe loc numai că eu l-am tăiat. Această vacă. Super cute și slurrizing. Și îmi place mult. Această banană. Nu este foarte slurrizing, dar e puțin. Este aproape squishy-ul meu preferat. Și super drăguț. Această cappuccino cu pisicuță este squishy-ul meu preferat. Cel mai preferat squishy pe care l-am eu. Numai că i-am rupt urechile, că și astea mă deranjau. Foarte slurrizing. Unicorn curcubeu. Foarte slurrizing. Cafea cu Hello Kitty. Breloc. Foarte slurrizing. Este aproape cel mai slurrizing squishy pe care l-am. Oița asta sau berbec, nu știu ce e, dar e foarte slurrizing. Și este de culoarea roz. Acest ursuleț care ține o inimioară. Prăjiturică cu Hello Kitty și cocăpșină aici. Foarte slurrizing. Și este destul de rar.
acest ursuleț clătite, care a fost de la Mushi Mushi. Foarte drăguț și, da, îmi place. Miroase a caramel. Foarte drăguț. Înghețată mică cu sprinkles. Foarte slurrizing. Lapte, care nu prea e deloc slurrizing. Înghețată pe băț. Foarte slurrizing. Înghețată la cornet cu căpșuna. Foarte slurrizing. Unicorn. Vi l-am arătat și cele mai nasoale squish-urile mele. Brioșă. Foarte drăguț și foarte slurrizing. Această căpșună. Cel mai slurrizing squishy. Nici nu se mai ridică, vedeți? Unicorn bun. Foarte drăguț. Sandwich. Flamingo. Foarte slurrizing și foarte drăguț. Îmi place mult. Panda. Unicorn rupt. Și nu e deloc slurrizing. Hamburger cu pisicuță. Încă o căpșună foarte mică cu sâmburi albe, care nu e deloc slurrizing. Acest pinguin care îmi place mult. E foarte slurrizing. Nu prea se mai ridică deloc. Cap de tigru. E deloc slurrizing. Corp de tigru. L-am rupt cu ăsta. Și ultimul, care este acest iepuraș verde. Și cam asta a fost tot videoclipul de astăzi, prieteni. Uitați să dați un like, un subscribe la canalul meu și ne vedem fix data viitoare!